Crăciun de mult. Dar oricum... Revelionul! Party, party, party! Party, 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 Revelionul! Vrei să mai taci cu Revelionul tău? Vezi că mi-a căzut patul. Urăsc Revelionul. De ce nu urăști? Super tare, Revelionul. Nu, doamnă, vrei să mai țopui atâta? Eu vreau să dorm. Crăciunul e mâinile mele. A trecut Crăciunul de mult timp. Ba nu, Crăciunul de pe început. Frate, spune tu că Crăciunul a trecut. Da. Crăciunul a trecut. Acum va urma Revelionul. Și apoi Moș Crăciun. Păi, și dacă nu avem decorațiuni, cum o să vină Moș Crăciun? Nu contează faptul de decorațiuni. Contează doar să ai spiritul Crăciunului. Și dacă nu-l avem, ce se întâmplă? Băi, nu contează. Deci, lăsați-mă să dorm. Frate, dar nu vii la masă? Da, sigur. O să vin. Duceți-vă voi să vă pregătiți, să faceți dușuri, că vin și eu. Dar eu vreau să dorm. Bine, dorm și eu. Poți să vin cu tine în pat? Dar desigur. Bine. Cât timp voi dormiți, eu mă duc să mă pregătesc la baie. Firar, baie. Nu-mi place la baie, dar totuși, haideți să mergem. Mai bine îmi fac un duș. Stai să dau drumul la apă. Apă rece sau apă caldă? Cu ce se spală oare iepurei? O să dau la apă caldă. Să-mi iau burătașul. Așa. Care era animalul meu de companie? Cred că o să-l iau pe Pani. Pentru că este la fel de puraș ca mine. Mut. Așa. Bine, ce Revelion. Știu că afară nu ninge. Dar, totuși. Așa. Să curăț cada și ghiuveta în același timp. Așa. Perfect. Fier. Am uitat să-mi iau șamponul. Ce o să-mi dau cu parfum? Așa, parfumul. Perfect. Gata, m-am aranjat de sol. Să pun burețile la loc. Să mă... da, voi sta pe laptop. Yay! Da. Bine, hai să mergem. Wow, ce laptop.
se aude, naibii? Ce s-a întâmplat? Nu știu, o să mă întreba și eu. Dar, fir prost, știi? E de-abia 12 ziua, deci mai e până la 12 seara. Nu! De ce? Gata! Păi dacă te-ai ocupat timpul cu ceva, ar trece repede timpul. Până diseară la ora 12. Uite, ți-a venit momentul. Ando, cât e ceasul? 12 noapte ai dormit de la ieri până acum. Și ce? Nu mi-a fost foame, nici nu m-am dus la baie. Haide să o trezim. Stai, dacă nu avem artificii, ce dăm? Acum să nu avem artificii. Am eu aici una cu fitil. O dăm pe asta și să mai duc să mai caut. Încă câteva 90. Bine, Petru, hai să scoalăm și pe Sugar Sprinkles. Ok, scoală tu. Până atunci noi să vorbim. Sugar. Da, ce vrei? Ce vrei, Bonnie? Banii mă cheamă, nu Bonnie, fai. Iese 12 noaptea? 12 noaptea? Păi și eu când am adormit? Ieri ai adormit? Bine. Atunci trebuie să mă pregătesc pentru un revelion. Așa cum se cuvine. Să-mi pun rochița. Așa. Perfect. Hei, ce faci, băieți? Taci. Noi trebuie să vorbim cu tine. Pune camera pe mine. Bine, mi-a pun în cap. Adesso o să mi pun în cap. Mai bine, nu mă pun nimic în cap și gata. Deci, haideți să dăm prima artifice. Bine, dar să știi că nu sunt din alea colore, doar o să se iau de poc și... Asta este. Păi, hai să începem. Să dăm prima artifice. Poc! Mi-a sursit urechile! Dimineața, când s-au trezit. Dragi prieteni, sper că v-a plăcut. Și mâine va urma, sau tot astăzi, va urma și episodul 3. Deci, bye!